Salut la toți, bine ați venit la un nou video de CSGO Skins. Astăzi avem o balanță de 100 de euro, plus 32 de euro cât mai avem aici. Asta le blocăm în caz de ceva să le scoatem. Bun, eu zic hai să începem, să facem niște opening-uri de-astea puternice. Hai să vedem. Ok, bun, bun. E chiar ok asta. Bun. Să-i dăm un dead cage de ăsta să moară Jana. Hai mă să-i dăm. Hai mă dă-i. Să fie sigur că mi-l dă gen. Hai să-i băgăm un upgrade, să-i dăm un bullet train de ăsta. Hai. Bun. Bravo. Atât. Bun. Deci avem un total de 69 de euro. Minus 3. Da, suntem pe profit. Bun. Hai să vedem, poate scoatem un cuțit ceva la final. Să-i dăm un water case de ăsta. Ham. Da, pula. Fie ce-o fi. Bun, dă-mi-l pe ăsta, drac. Factory nici. Mi l-a dat pe Wellborn. Trash. Pe verde ăsta. Bun, bun. Hai că l-am luat, e bine. E bun, e bun, e bun. E bun. Bun. Sau să-i mai dau un... Nu! Hai că ce prost-s. Îi dau reject imediat. Trebuie să-i dau reject, dar... îl dau imediat. Decline offer, decline offer. Așa, gata. Bun. Case battle. Hai să dăm și un case battle de ăsta puternic, așa mai... Un de ăsta... Un Curst, un Winter și un Water de ăsta. 3 oameni privat, așa. Hai să vedem ce ne pică oare. Adbot, așa, așa. Hai să vedem, poate ne dă ceva acolo. Bun. Bun, Black Lotus. Băi, aproape. Bun, mă, bun. Futu-te în gură, coaie! Doamne, coaie, să-mi bag pula în el. Doamne, coaie. Hai că închidem video aici. Îi dăm un de-asta și închidem video. Stai pe Hyperbeast. Bun. Și așa. Și asta încă 18 euro. Mama, coaie, ce emoție am să-mi bag pula. Mamă, coaie, ce emoție am.
Băi, coaie. Hai, mă. Da, mă, da! Da, mă, da! Bun. Coaie, mă tentează greu să-i dau. Dar nu-i dau. Să-mi bag pula dacă îi dau. Să-mi bag pula eu, coaie. Așa, coaie. Dar nu-i dau, mă, coaie, nu știu, parcă mi-e prea frică. Uite, ăsta e frumos, să moară Jana. Dar nu-i dau, coaie, ba pula, îi dau withdraw. Îi dau withdraw, coaie, că dă-le, mă, pula mea, coaie, că prea am riscat și am mai pierdut așa un cuțit. Nu mă risc să-mi bag pula eu. Îi dau withdraw, mă, și asta e, băieți. Hai să vedem ce luăm de banii ăștia, băieți. Să vedem ce luăm de banii ăștia. Vreau un Houndsman knife. Hounds. Survival. Knife. Bă, dar doar navajoris, mă. Dar dacă îi facem așa, mă. Și gen așa. Ha, mă. Da, mă, da. Da, mă, da. Ia, mă. Hai să vedem dacă îi putem da withdraw. Bun, gata. Ăsta-i, tată. Hai de pula mea, coaie. Bun, mă, bun. Bun, coaie, bun. Așa. Accept trade. Gata, coaie, l-am scos, dați-vă, coaie. Bun, mă, bun, gata, mă, băieți, vă las aici cu video. Ăsta, nu știu ce dracu o să fac cu el, cred că îi dau withdraw sau văd ce fac cu el. Cam atât a fost cu acest video. Vă pupă tata, barman, bahoi, cum vreți voi să-mi ziceți. Să aveți o zi frumoasă, mă, băieți, cu toate cele bune și v-am pupat, mă, băieți.